Salutare tuturor și bine v-am regăsit la primul meu contact, că eu n-am fost la lansare ca Radu în China cu acest U7 Max de la Xiaomi. Și dacă ești curios de ce are numere de Moldova, o să spun imediat, pentru că probabil te-ai prins. Este singura metodă prin care poți să aduci în momentul ăsta în România un Xiaomi U7 Max, care este o mașină așa de tare, care arată ca un Ferrari, a fost făcută să se bată cu Tesla și în realitate ia clienții de la Porsche. Pentru că mașina asta arată într-adevăr spectaculos. Acesta este U7 Max și este deja a doua mașină de la producătorul care încearcă să-ți vândă telefoane, electrocasnice, tot felul de accesorii și mai nou și o mașină. Hai să vedem așadar ce poți să obții de 37.000 de euro din China. Pentru că la capitolul specificații, chestia asta bate tot ce am văzut eu pe Tesla Model Y până când am vândut-o. În minutele care urmează îi facem un walk-around, ca un fel de prim contact, pentru că eu m-am încăpățânat să nu mă uit la clipurile altora, am vrut să văd percepția mea și am avut șansa să o conduc, împrumutată de cineva care a adus-o din Moldova. Cum o aduci și tu dacă vrei să-ți bați capul prin Moldova, îți zic la final. Și hai să începem de la început. Mașina asta este foarte ușor de reținut din punct de vedere specificații. Nu trebuie să-mi bat capul prea mult, cifrele ei sunt super simple. Fii atent, uite-te așa la ea. Cât de mare o vezi? Are 4999 de milimetri, 5 metri fără 1 milimetru. Lățime de 2 metri, înălțime de 1,6 m, greutate 2 tone 400. De ce vă spun chestiile astea? Pentru că dimensiunile și greutatea contează foarte mult și pentru partea de aerodinamică, dar și pentru partea de eficiență. Din punct de vedere putere însă, la mașini electrice măițează mai puțin puterea maximă, pentru că mașinile astea, oricum, odată ce ai depășit 200 de cai echivalent, restul este bonus. Asta se duce spre 700, 690 și, practic, avem undeva la peste 500 de kW peak power dintr-o baterie utilizabilă de 99 de kWh. Astea sunt niște cifre brute. Dar hai să vedem totuși ce mă interesează. Chestia pentru care cei mai mulți oameni și-o iau este pentru felul în care arată. Cei de la Xiaomi au furat talent de peste tot. Și din câte știu, inclusiv niște designeri foarte buni de la BMW care au desenat un Ferrari. Uite, știu cum arată chestia asta aici. Sunt niște găuri aerodinamice care ar trebui să se ducă undeva. Ar trebui. Cred că vine ceva și pe aici. Cumva aerul că circulă pe aici aerodinamic. Pe varianta, pe SU7, pe sedan, au reușit să obțină un coeficient de 0,2, ceea ce este extraordinar pentru coeficientul aerodinamic. Asta are 0,245, dar este excelent pentru o mașină care se bate încă o dată cu SUV-uri, cu gen Model Y, dar și cu Macanul de la Porsche. Din punct de vedere design, foarte aerodinamic, dar pe mine mă interesează partea asta. Chestia asta te duce cu gândul la purosangue, la un Ferrari, pentru că este musculoasă pe aripă aici sus și cu aceste grile de ventilație o să te facă să o percep ca fiind mai sportivă. Pentru că puterea are, ca orice mașină, vă spuneam, electrică. Inclusiv grilele astea de aici sunt active. Foarte interesant, nu? Din față, în rest, alte lucruri importante, botul ăsta rotunjit, din nou, mi-au aminte de Porsche, capota lungă mi-au aminte de un fastback, este conceptul pe care îl vezi de obicei la mașini sportive. Cei de la Ford cu Mustang-ul au popularizat mai degrabă formatul acesta de fastback. Aici a fost combinat cu SUV, a fost făcut compact, turtit, lungit și uite așa ne-am pricopsit cu un fel de crossover GT. Până la urmă, important e dacă oamenii vor să cumpere așa ceva și aparent vor. Hai să ne legăm de chestiile, iarăși, care scot mașina asta în evidență. Chestia pe care o vezi acolo este un lidar. Nu te apropia foarte tare că mi-e frică. Știi povestea, nu? Că am văzut chestia asta și pe la alți producători. Acela este un lidar, iar mașina asta a ales să pună foarte mulți senzori, spre deosebire de Tesla care îi scoate. Avem și ultrasonici, avem și camere, 11 camere, 12 parcă ultrasonici și un radar cu nu știu câte zeci de linii. Practic, mașina asta este în stare să vadă foarte departe, este pregătită să devină autonomă. Vă spuneam că are camere, da? Camere pe față, camere lateral, senzor ultrasonic, camera aici, camere pe spate. Și acum am ajuns în spate. Acesta este Xiaomi Ring. În spate avem acest, ei zic Xiaomi Ring. Este o bandă de lumină care se închide cumva așa, designul deja pe care îl recunoaștem, și inscripția cu U7 Max. Și buton și cameră pe spate.
Și ăsta este avantajul unei mașini construite de la zero să fie pur electrică. Asta chiar are spațiu în portbagaj, inclusiv spațiu suplimentar pentru și mai multe bagaje aici. Priză de 12V, 180W, scaune rabatabile și alte spații de depozitare. Nu aș insista foarte mult. Eu îmi doresc foarte tare să prim mașina asta la un test complet, că eu acum îi fac doar un fel de prim contact. Dincolo de designul ăsta, așadar, și de spate, inclusiv cu eleron, cu toate chestiile astea, mașina încearcă să arate sportivă, dar chiar și este. O să ajungem imediat și acolo. O chestie însă un pic ușor de contestat sunt mânerele. A fost discuție întreagă în China. Eu cred că este ultima generație care o să aibă astfel de mânere, care se deschid așa. Trebuie să bagi mâna și să apeși clapeta asta până înăuntru și după aia să tragi. Vor să aibă mânere fizice la exterior, cerute de legislație și acolo. Îmi place și chestia asta care arată fibră de carbon, pe bune? Probabil că da. Acum nu știu câtă fibră de carbon este pe mașina asta, v-am spus că are 2 tone 400, deci nu este chiar gata de circuit, dar mă interesează altceva mai important de atât. Uite, tu vezi chestia asta? Aici vii și pui cartela să deschizi mașina, dar aici este o inscripție în care îi spun că te protejează de 99,9% din ultraviolete. Mașina asta, spre deosebire de multe alte mașini europene, are protecție termică serioasă. Foaia asta de sticlă este dublă. Ia uite-o. Și este responsabilă și pentru protecție termică, dar și pentru protecție fonică, deși este un cupe. Ajungem și la interior. La exterior însă nu am foarte multe lucruri de comentat, pentru că mașina, deși are suspensii pneumatice, nu se ridică nici foarte sus și nici foarte joasă. Are jantele astea închise și discurile în versiunea asta sunt galbene, într-adevăr. Știi că am și testat noi pe aici, îți face aminte că am testat o trotinetă de la Xiaomi galbenă? Da. E bine, din categoria asta cu U7 și cu SU7 Max cu frâne galbene, dar mai există inclusiv o versiune, dacă nu greșesc, cu frâne de fontă. Deci există o versiune mult mai ieftină cu bateriile FP, ai disponibilă în China, dacă vrei ceva mult mai ieftin decât atât. Dar asta este versiunea care o să înceapă să-i câștige și pe europeni și pe occidentali de când o să vină în 2027. Hai să vă arăt locul din spate, e pe partea cealaltă. Nu exagerez. Chiar nu exagerez. Este prima dată când urc pe locul din spate al unei mașini Xiaomi. Și vreau să văd cum mi se pare mie. Nu cum spun alții. Uite soarele. Tu vezi cum se vede soarele? Ăsta este cel mai tare plafon dintr-o mașină de până acum. Adică văd afară, dar este foarte închis. Este cu protecție UV, dar văd că și heliomatic. Sper că se mai deschide noaptea. Anyway, ambientul este foarte fain. Pe nivelul ăsta de echipare văd Alcantara, piele pe două culori, verde cu crem sau bej, cum îi spune la culoarea asta, doar fetele știu. O cotieră completă cu spațiu unde să spui chestii și cup holdere. Spațiu complet pentru 3 oameni cu mult loc la picioare. Aici am niște chestii pentru prinderi de accesorii. Astea sunt idei luate de la BMW, m-am prins. Dar asta de aici, am auzit că se scoate, e adevărat? Da. De sus, cred. Invers. Cum? Cum o scoate? Ce să nu stric? Cred că așa. Mamă, ce deștept ești. Am văzut. Deci, chestia asta are 3 pine aici, scrie Xiaomi și are toate comenzile de acolo aici. Da. Și ce pot să mai fac pe ea? Păi nu știu că scrie în chineză. Uite, mai are niște controle. Probabil că pot să mai adaug chestii suplimentare după aceea. Nu toate serviciile sunt disponibile, am stat de vorbă cu proprietarul și mi-a spus că are și niște probleme să-și mute deocamdată proprietatea de pe chinez pe contul lui. Dar, poți să înclini așa? Da. Șmecher. Ventilație, scaunele din spate sunt încălzite, aici pot să văd navigația, sursele de muzică și alte controle. De scaunele din spate sunt încălzite toate, pe față avem și masaj încălzite și ventilate. Difuzoare pe toate părțile. Butoane pentru orice, deschis, geamuri și asta este pentru asta. Da. Lounge, tată. Nu, n-am cuvinte. E wow. Până și chestiile astea sunt metalice cu LED. Mânerele astea sunt din piele cu niște șuruburi metalice frumoase. Uite, știu ce drăguț. Iar Alcantara asta, aici sunt microfoane. Iar aici vii și ai cărligul de unde să-ți agăți chestii. Totul este extrem de bine lucrat. Față de primele generații, când am auzit că multă lume comenta că Xiaomi s-au grăbit și au făcut greșeli, sunt convins de chestia asta. Bă, da, serios acum, ăștia s-au apucat după Apple
Au lansat deja al doilea model și Apple a și îngropat proiectul, nici măcar n-am arătat mașina. Și așa arată interiorul pe partea din spate. Nu am buzunare aici și cred că e o idee bună, dar picioarele copiilor vor lovi aici. Sunt convins că există accesorii sute mii dacă intru acum pe AliExpress sau pe Alibaba, dar grile de ventilație și la mână, control și aici și USB-C-uri Și frigider. și frigider, tata. Mamă, cum e chestia asta, să ai frigider în spate. Prea tare. Prea tare. Prea tare. Și tot ai loc la picioare, cu tot cu frigider. Bă, se poate. Poți să faci interior de genul ăsta în banii ăștia? Da, vor să te prindă în ecosistem. Însă nu o să te prindă neapărat cu asta, o să te prindă cu aia. Dar rămâi tu acolo că mă duc eu în față. Și ca să ieși din mașină, asta este o problemă. Trebuie să apăsești, nu? Da. Butonul de urgență este ascuns aici, o să-l vezi și tu în ușă, este un buton roșu. Ia să vedem ce se întâmplă dacă trec de la roșu. Același lucru. Se lasă geamul. Dar se lasă geamul, nu? Ba, da, uite, damage window trims. Pe exact ce face și Tesla când deschizi pe... Ok, cu toate astea vor trebui să mai existe și alte butoane manuale pentru deblocat. Legislația se schimbă și acolo. Au fost unele incidente, inclusiv în China. Practic, cred că am învățat și ăștia de la Elon. N-ai tăiat destul până nu trebuie să pui ceva înapoi, nu? Mă duc în față. Am uitat să zic, are soft close. Du-te, mă, de aici în banii ăștia, incredibil. Iar mașina nu are scaune, are fotolii. Iar chestia asta, texturată așa, sunt poziții de încărcare cu high speed charge și cu ventilație. Tablete de 13 inch, nu? Sau 15, uriaș ceva cu 3K și acolo un ecran uriaș de peste 1 metru lungime care aruncă imagine pe parbriz în care pot să văd viteză, tot felul de informații. Vor fi mai multe odată ce softul va fi complet acolo. Oglinda este rimless, oglinzile sunt rimless, iarăși microfoanele sunt frumos integrate cu perforațiile astea aici, lumini. Ce e asta? N-ai voie să faci poză în mașină. Turn on privacy mode. Ca să nu-ți mai... Mi se pare corect. Nu trebuie să stai în mașină. În timp ce stai în mașină. Foarte tare. Bun, un volan relativ simplu cum se comenzi aici, dar aici am niște chestii de drive mode. Și aici poți să pleci de la 210 cai, ceea ce recomand, cât și arată acolo. Da. Poți să treci la 408 cai sau să ajungi la 618 cai sau 690 care e puterea maximă sau 367, tu poți să setezi cât de rapidă să fie. Mi se pare foarte tare să poți să blochezi mașina la 210 cai pentru că deja e mai mult decât suficient pentru un șofer începător care să-și asume riscuri. Dar, dincolo de partea tehnică, ambientul mi se pare foarte, foarte, foarte confortabil, modern și original. Nu pare că ar fi copiat pe cineva în afară de tableta centrală de aici, două poziții de încărcare, niște fotolii confortabile, spațiu de depozitare de desubt, două cup holdere. Și ecranul ăla l-am mai văzut undeva, depinde unde l-am văzut prima oară. Cum? Ecranul ăla parcă am mai văzut și în alte locuri, dar mi se pare mult mai bine implementat aici decât ce au făcut cei de la BMW, cu mai multe, cu alea 3 ecrane băgate acolo jos. Toată lumea încearcă să bage ecrane acolo. Noi, spre exemplu, testăm în perioada asta un Zeekr care are un head-up display foarte șmecher. Trebuie să te abonezi, apropo, ca să vezi testul nostru cu Zeekr 7 GT, care, din punctul meu de vedere, nu e așa de ieftină ca asta, dar aia este top. Dar în banii ăștia nu știu ceva mai șmecher. Toată experiența din mașina asta este total peste așteptări. Am și condus-o pentru câteva minute, nu am de gând să-mi dau cu părerea prea mult despre condus, pentru că nu am apucat să o conduc în realitate prea mult. Sunt câteva chestii pe care la care pot interveni pe aici și așa mai departe, dar anyway. Ideea este că mașina pe parcursul duratei în care a fost condusă a reușit să obțină constant autonomie peste 500 spre 600 de kilometri. Deja poate ți-a atras atenția, mi-a atras atenția și mie. Așa că hai mai bine să revenim afară și să spun dacă vrei să-ți bați capul, să aduci una, ce trebuie să faci. Bun, asta e mașina, asta e culoarea. Așa cum o vezi, ea a plecat din China la vreo 37.000 de euro. Transportul, dacă îți cauți din timp și ai răbdare să găsești, s-ar putea să-l scoți și la 2.000 de euro eventual, dar de ce are numere de Moldova, cred că deja te-ai prins. Moldova nu este în Uniunea Europeană. Poți să importi acolo în niște condiții mai bune. Din câte știu, nu prea există taxe vamale pentru produsele aduse din China. Ok, și atunci cum o conduci legal în România? În limita 6 luni pe an. Și atunci va trebui să aștepți minimum 6 luni cu ea în Republica Moldova, ca apoi să o importi din Republica Moldova în România. După ce o să aduci în România după 6 luni, va trebui să plătești și niște taxe vamale. Din câte înțeleg, taxe vamale, TVA, o să vedem exact. Nu este foarte clar, dar aparent să se mai adaugi încă 8% la suma inițială. Deci, costurile mașinii, costurile cu transportul, taxele de matriculare pe Republica Moldova și apoi să o aduci în țară.
Care sunt dezavantajele în astfel de situații? Probabil că deja te-ai prins. Nu avem încă serviciu oficial, nu avem încă reprezentanță și Xiaomi nu și-a anunțat încă prezența oficială în Europa până în 2027. Dacă în 2027 o să vină, și eu cred că o să vină, o să vedem în ce condiții. Dar până atunci vei plăti, cum am mai făcut și eu în trecut, taxa de pionierat. Doar că acum o să o plătești la compania americană, o să plătești la o companie din China. Vrei să faci chestia asta? Asta este oportunitatea, dar asta este și riscul. Dacă se întâmplă orice la mașina asta, poți să dai o fugă repejor până la Chișinău și să vezi dacă găsești piese, iar chestiunile de garanție vor fi cumva negociate cu producătorul. Nu avem suport local în limba română. Orice problemă ai, să suni la cineva sau să scrii în China. Deci, vrei să încerci chestia asta? Ok, bravo ție. Eu nu sunt pregătit să fac experimentul, dar sunt tare curios când o să vină o versiune europeană, pentru că asta, apropo, să-ți mai arăt o chestie, nu are nici măcar mufă de Europa, are nevoie de un adaptor suplimentar. Din ce am citit eu din specificații, ce tare, ce frumos se deschide. Da, are conector Type 2, dar ăsta este un conector de DCI, care seamănă un pic ăla cu cea demo, dar are conectorul chinezesc. Frumos, la buton. Mașina, din ce am citit eu, poate să tragă până la 500 de kW, peste 500 de kW. Mi-ar fi plăcut să pot să o duc, spre exemplu, la cei de la ElDrive, unde am testat o stație de 400. Nu pot. Cu un adaptor, cel mai mult ar trebui să livreze adaptorul 300. Oamenii care o conduc prin România spun că au reușit să o încarce cu până la 170. Dar chiar și așa nu e rău deloc. Să o încarci cu 170 ca și cum încarc eu mașina aia de teste de la Tesla, tot cu 170, dar cu baterie LFP. În perioada asta testez cea mai ieftină Tesla, după care urmează cel mai tare Zeekr pe care l-am condus acum. Avem multe mașini faine aici la mine pe YouTube și te încurajez să te abonezi și să susții testele noastre. Și, apropo, dacă încă ești aici și pornești într-o călătorie vara asta sau în perioada următoare, aruncă o privire pe sim.gb.ro, poate ții un sim de roaming, astfel încât să nu ai probleme de roaming. Cu sim-ul nostru poți să ai net, fără întreruperi, la cea mai bună calitate. Și n-ai plecat? Stai că mai am. Aruncă un ochi pe carport.ro dacă vrei un carport fotovoltaic gândit de mine. Da, nu o să-ți vină să crezi. Am gândit un carport, l-am făcut cu un arhitect și l-am produs în România. Dacă vrei să fii beta tester, nu este ieftin, dar eu îți garantez că merită banii. Aruncă o privire pe carport.ro. Cam atât însă de la mine. Acesta este un prim contact din partea mea și un walk-around. Radu a fost la evenimentul oficial de lansare din China. Sunt tare invidios pe el până astăzi, când am apucat și eu să o văd. Lansat anul trecut, adus în România anul ăsta, poate în 2027 o să și vedem oficial la noi. Îmi place competiția, sunt o grămadă de mașini interesante și dacă eu vreo mașină pe care ți-o dorești în mod special aici testată pe YouTube, vino să-mi spui mai jos la comentarii. Cam atât pentru astăzi, dar până data viitoare să vă fie numai bine!